Avem plecare în acest moment din nou pentru Deni Ungur, căruia îi se permite să vină din nou pe traseu, având în vedere că a fost întrerupt de incidentul lui Cornel Cârdea. Și ei bine, ghiciți unde a reușit să vină Ricardo Tarabelli cu Renault Clio Sport. Urcă cu o mașină cu tracțiune față pe poziția a patra în clasamentul general, în spatele lui Dani Oțil, Franz Jerome și Costel Cășuneanu. Este incredibil ce reușește să facă italianul. Vine pe 4 cu un model care cu siguranță nu se poate compara cu multe mașini, însă ne arată cu siguranță că pilotajul este un element foarte important aici pe traseu și are parte de un parcurs de înaltă clasă. Același lucru putem spune însă și despre Deni Ungur, omul pe care îl vedem în acest moment în cadrele noastre și care parcurge singur această manșă pe traseu. Un pilot cu mare experiență a ales la această etapă să meargă pe mașina elevului său, pe mașina lui Remus Cotuț, și este vorba de un Citroen DS3 R3 Turbo Max. Vorbim tot așa de o mașină cu tracțiune pe față, vorbim de un automobil cu un motor cu 4 cilindri în linie turbo, un motor de 1600 de centimetri cub ce dezvoltă undeva pe la 210 cai putere. O cutie secvențială cu padele, prin urmare trebuie doar să tragă de o manetă și să împingă de o manetă Deni pentru a schimba treapta de viteză. Iată, intră curat acolo în sensul giratoriu și iese tare pe această linie dreaptă. 318 Nm cuplu pentru acest model. O mașină de top în lumea tracțiunii față, o mașină cu care este greu să-ți adjudeci clasamentul Open de aici, de la Super Rally, însă o mașină în care, la categoria la care te afli, cu siguranță vei veni aproape de top. Atinge acolo ușor șicana Deni Ungur, să vedem dacă directorul de concurs va decide să-i ofere penalizarea. Nu mi s-a părut că și-ar fi format neapărat un avantaj prin mutarea acelei șicane. Urmează însă să vedem, nu eu sunt persoana care decide, eu doar observ aceste lucruri și există oameni care sunt potriviți pentru acest lucru. Ei bine, suntem în finală și, așa cum vă spuneam, aici în campionatul național de Super Rally avem 3 manșe în principiu finale și contează un singur timp, câștigă cel mai bun timp din cele 3 manșe, nu se cumulează, nu se adună timpii, ceilalți 2 timpi care nu contează sunt șterși cu buretele și cel mai bun timp este cel care decide clasamentul final. Lucrurile se pot da peste cap, așa prin urmare am văzut oprită mașina lui Franz Jerome acolo în plan îndepărtat în momentul în care Deni Ungur, iată, vine foarte tare în continuare prin aceste camere și se îndreaptă în sensul giratoriu. Era oprit acolo Franz Jerome cu modelul Formula Renault 2.0. Deni Ungur merge și el foarte bine cu DS3-ul R3 Max. Și așa cum vă spuneam, va încerca să obțină o poziție cât se poate de fruntașă, fiind însă foarte dificil, oricât de bun pilot ai fi, să învingi o competiție de genul cu o asemenea mașină, mai ales când vorbim de competițiile de sprint, acolo unde fiecare plecare dintr-o șicană, fiecare plecare dintr-un act de păr, își spune, la aceste plecări își spune cuvântul puterea mașinii și tracțiunea pe care aceasta reușește să o pună în momentul în care piloții ies din viraj. O mică ezitare pentru Deni în acea șicană, cu toate acestea păstrează viteza. Ce frumoasă este această șicană de dreapta, îi vedem pe piloți intrând un pic virați, e absolut superb. Se îndreaptă de ultima porțiune în acest moment instructorul principal de la Deni Ungur Racing. Iată, aruncă de spate acest model și cu acest parcurs vom încheia și manșa a doua finală de aici, de la trofeul DEVA 2020, prima etapă a campionatului național de Super Rally Powered by Superbet. Iată, avem finish în acest moment pentru Deni, frânare eficientă în șicană și trecem cu privirea peste timp. Haideți să vedem unde reușește Deni să încheie această manșă. Rămânem cu ochii pe timp să vedem Deni Ungur 4-0-1, 4-3-0, îl devansează pe Ricardo.